Salut, sunt Francis și azi o să-ți prezint cum să faci un GIF versiunea rapidă. Pur și simplu tot ce ai nevoie este două programe care o să le pun linkul în descriere și după tot ce ai nevoie este un video. Eu, ca să nu mă complic, am luat deja un video și l-am tăiat și o să formez videoul ăsta într-un GIF, cum se repetă. Pentru început, tot ce ai nevoie este de Free Video to JPG Converter. Îl deschidem, la mine face fiță, așa că îi dau runa să administrator. Băgăm o filă, video meu bineînțeles, și dăm la, depinde ce fel de video am, la mine e scurt, așa că o să pun la frame 3 frame-uri și o să ne fac vreo 55 de poze, pe care salvăm în new folder care deja l-am creat, nu are sens, și dau pe convert și apoi aștept să-mi facă tot și voilà, am terminat. Pur și simplu ne-au făcut, după cum se vede, pozele. Și acum, ca să creăm GIF-ul, să nu ziceți că repet doar așa, dând săgeată în dreapta, am aici un program destul de ușor de folosit, Easy GIF Animator. Pur și simplu îl deschidem, dăm pe Create New Animation, dăm pe Cancel. Nu ne interesează multe. Avem aici o iconiță care scrie Insert Image sau F3. Dăm click, selectăm folderul unde se află pozele și selectăm toate pozele folosind tastele Ctrl plus A, adică Ctrl plus A, în alte cuvinte. Dăm Open, ne arată toate filele și acum ținem apăsat Shift și dăm pe bara de derulare până în sus și selectăm pe prima, ca să ne selecteze toate pozele, ca să putem umbla la ele direct. Vedeți, scrie 0,5 secunde. Dacă i-aș da play, ar scrie 0,5 secunde la fiecare poză și ne-ar arăta ceva de genul. Deci o să punem undeva la delay aici, cred că un 8. Hai să vedem cum arată play. Bă, eu zic că arată destul de bine. Nu sunt eu cine știe ce profesionist. Puteți să alegeți voi cât vreți, prea încet, prea tare. Na, uite, la 1 arată, de exemplu, prea pe speed și mi se pare ireal. Deci o să las un fel de 8, cred. Și ca să vedem cum se salvează, dăm pe butonul ăsta de save, foarte miraculos, și îl salvăm un nume cum vrem noi. Așteptăm să se încarce. O să dureze un pic, depinde de cât de mare e. Și după ce s-a terminat, o să ne apară aici. Eu nu am un program de deschis GIF-uri, deci la mine se deschide în Internet Explorer, care îi vai de capul lui. Dar, după cum se vede, GIF-ul apare aici. E intact, merge și se repetă la infinit. Am terminat. Pa! Let's go.